De ce nu te poți vindeca? Corpul tău are o capacitate uimitoare de a se vindeca singur. Dar de ce nu o face? Pentru că fiecare boală are o cauză emoțională. Subconștientul tău blochează vindecarea ținându-se de traume, frici sau vinovății nerezolvate. Vrei să-ți dau un exemplu? Am lucrat cu oameni care aveau dureri cronice, anxietate sau alte probleme. Și după ce au eliberat emoțiile care cauzau blocajul, corpul lor s-a vindecat rapid. Vrei să vezi cum funcționează? Îți ofer o ședință gratuită care să îți arăt cum să eliberezi emoțiile negative și să începi să te vindeci. Scrie-mi acum! Bună seara, numele meu este Gabi, sunt din Buzău și am avut ceva probleme de sănătate și cu o spaimă de necrezut și am urmat o terapie cu Lorena, care, datorită ei, că îi mulțumesc foarte mult și dea de tot binele din lume, am început să mă simt foarte, foarte bine. Căut